Și mie și soțului meu ne-a plăcut dintotdeauna să mergem în muzee, în galerii și încet, încet, el înaintea mea a început, intrând direct în atelierele pictorilor, artiștilor contemporani. Apoi, după un număr de ani, interesul nostru s-a îndreptat și către arta românească interbelică, iar acum arta contemporană face din nou obiectul pasiunii noastre. En fait, c'est très simple. J'ai commencé à collectionner environ 30 ans. Ça a été une rencontre fortuite avec un ami qui avait une galerie, ça se passait en Belgique. Et je suis allé le voir, on a discuté. Et il m'a dit, c'est intéressant de collectionner, pourquoi tu ne collectionnes pas? Je lui ai dit, parce que collectionner, ça coûte cher. Et il m'a dit, mais absolument pas, on peut commencer une collection avec des œuvres qui sont à des prix très abordables, et puis peu à peu on augmente, etc. Et on a passé une soirée ensemble à discuter, et à la fin de la soirée, je lui dis, j'achète une petite œuvre, qui à l'époque devait coûter quelque chose comme 100 €. Et il m'a dit, tu as acheté ça, moi je te fais un cadeau, je t'offre du même artiste une œuvre identique. Et c'est comme ça que la collection a commencé. Cred că acum, în epoca noastră, nu mai existând o conexiune spirituală pe plan religios atât de pregnantă cum era în alte secole, arta reușește să facă această conexiune cu spiritualitatea și cu sensibilitatea noastră, care altfel ne-ar crea un anume disconfort. Sunt convins că intersecția cu frumosul te modifică. Deși frumosul e un cuvânt discutabil, dar îl folosesc aici înțelegând amândoi același lucru. Există empatie și simpatie. În cazul nostru, putem să înțelegem atunci când privim prin ochii celuilalt, când vedem prin celălalt. Altfel, privirea noastră este limitată la văzul propriu și nu poți să iei nimic în plus. Deci ca un băiat care se uită pe gaura cheii la mama și tata care fac sex și înțelegi din toată povestea asta mai mult decât gaura cheii și întunericul. Arta contemporană pentru mine este o formă a libertății. Este forma contemporană a libertății, la fel ca dragostea și sănătatea. Astea, după mine, sunt cele trei forme largi ale libertății. Arta, sănătatea și iubirea. Picasso spune frumos ce spune, că arta este minciuna prin care descoperi adevărul. Eu cred că nu poți să colecționezi dacă nu îți formezi întâi niște repere. Cred că înainte de a începe o colecție care să te definească, trebuie să faci o ucenicie în muzee și în galerii. Le conseil que je donnerais à quelqu'un qui veut collectionner, qui veut débuter une collection d'art contemporain, je dirais d'abord, il doit agir selon son cœur, selon sa sensibilité. Il est clair que l'art contemporain, ça peut demander dans certains cas d'avoir un conseil, parce que dans certains cas, ça peut être extrêmement abstrait. Donc à ce moment-là, il est nécessaire, je pense, peut-être de discuter avec soit des galeries, soit des gens qui sont eux-mêmes des collectionneurs, qui sont, je pense, j'en connais plusieurs, qui sont tout à fait ouverts à d'ailleurs discuter. Maintenant, c'est un phénomène, la collection d'art contemporain, c'est essentiellement personnel. Donc il faut acheter ce que l'on aime, et si on achète ce que l'on aime, en principe, on ne fera jamais de mauvais achats. Tout simplement parce qu'on vit tous les jours avec, et si on a acheté quelque chose qu'on aime, c'est bien. Alors bon, c'est clair qu'on peut acheter, on peut faire de bons choix, de moins bons choix, mais je crois qu'il faut faire au départ des choix selon son cœur. Să înaintezi spre artă, să te lași înconjurat de ea, să o înțelegi,
să nu te îmbufnezi în fața ei ca în fața unui produs indiges sau incomprehensibil, ci pur și simplu să vezi că în spatele acelei lucrări, indiferent că e vorba de sculptură, de grafică, de pictură, de orice alt tip de artă contemporană, în spatele ei e o pulsație, e o idee, e un gând și o formă de chemare. În primul rând, cred că ar trebui să renunțe la o mulțime de prejudecăți și sau la unele prejudecăți, poate exagera mulțimea, la niște prejudecăți și să fie deschis magiei, în primul rând. Pentru că atunci când te deschizi magiei, o și poți vedea.